Yeah, and yeah, It's done now, yeah? It's done, yeah. That's it. that's it. Wow. Huh? Wow, man. Race it properly and you will see. Yes. Fucking hell, man. Haide, pula mea, știi, bagă scaun. Bă, ești prost. This is really fast. Fucking hell. It's the fastest thing Mashallah. I ever drove. Yeah, it's very good, very good. How many It's horsepower? shivul. On the traffic light. 333. Really? You mean the full range battery mileage? Yeah, but on a realistic, 280, 280. 270, It does 280. 270 to 80. But I don't drive that much, to be honest. I mean, on a very busy night on Saturday, I don't drive only 200 miles or 210. This is really fast. Did you notice if you, It's instant. Listen, it's instant. because there is Let's no take a engine, look. there is no gears. It's instant. Look. Yes. This is nice. Fucking hell. This was the nice one. This is So now you tell me brilliant, why man. did I buy this? Oh my This god, was man. nice. There's nothing you will ever drive like this, I'm telling you. Also, did you notice? Don't press the brake and just a little bit race and leave it. Yeah. It It's- automatically. yeah. So you don't use brake a lot. I mean, Wow, this is really fast, man. so people say Fucking hell. it's the what do you call this? The brakes, brake pads are Hai să expensive. dai o trăbăsesc, man. Haide, aveți și spatare. Can we go on the main road? You're not sure you're not insured. Insurance, yeah. That's the only problem. You let him drive just around the town. Yeah. Sure. No problem. I do the same thing. Every And you other just day. put I like it. Press the brake and one more time. Oh, fasten seatbelt. No. Doesn't matter with the seat belts. Press the brake. Yeah, it's okay. Easy. Se cheamă Elias. Like PlayStation. If there is a straight road, you can enjoy more going straight. How fast he goes now to 60? Literally 4 seconds, I I think. haven't checked it. Yeah, 4 or 3.8 or something like that. I checked it on the Google. I never. I just enjoy and that's it. He's doing it all the time like this. This noise? Yeah. I think you need to reset, man, from... No. The noise is for the seat belts. Oh, the noise is for the seatbelt. Darius, Yes. did you notice here? What's that? Blind spot cameras. Oh, Left, look at that. on the right. Wow. Look at that. Oh, nice. So you don't need to put the brakes, just Automatic, yeah. It's really nice. It's really, really nice. It is a nice drive. No. Park it up because the neighbor is coming. Park it up right next to yours. Just put it up there. There is coming my neighbor. Oh, it's their house? Yes. Bă, fraților, dacă ieri am testat Tesla dual motor de 333 de cai, aia a fost 71 plate, astăzi testăm un 73 plate, 73 plate în Anglia, știți voi, cu 16.000 de mili la bord, 2.0 TDI. Hai să vedem care e diferența. Să vedem că am avut ocazia acum mai nou să vii. Am avut ocazia acum mai nou să testăm mașini noi, frate. Manuală. El se compară cu Tesla. Asta e. Da, să se că e mașină nouă, dar nu pot să zic că e și știe ce. În schimb, față de golfurile anterioare,
spațiu, golfurile anterioare ai spațiu. Bă, mere fain mașina, n-am ce să zic. Câți cai are asta? 115. Nu, mă. Asta e bună la consum, 115 cai. Are bine. 2.0 TDI, 2023 sau 24, încă nu știu exact, e 73 plate. S-ar putea să fie începutul anului 2024. La 16.000 de mile, cam pe acolo ar fi, că dacă ar fi din septembrie 2023, ar avea mai multe mile. Așa că ăștia care faceți 2000 de mile pe an, lăsați șasul ăla să meargă cum trebuie. Nu mai te opriți șasul să nu meargă. Ești emoționat la drum câte ceas? Hai să ieșim la drum. Dar mere, n-am ce să zic. Se cunoaște că suspensia e... cum îi zice? Din nou. E nouă mașină, nu știi? Deci asta apucăm să luăm un sac de cartofi. Apucăm. Putem mere până pe All Hit să luăm un sac de cartofi? Dacă tot o avem în test, măcar să și cărăm pe ele. Că a intrat la de avertizare. Nu, și pe tot. Ai văzut dacă se începe tot. Dacă n-a apăsat bum, era ok, nu mi-a oprit. No, nici vorbă, bă, n-are rost. Tesla știi cum era, mă, când puneai piciorul pe accelerație, era instant, omule bun. Deci cum, un pic, întreabă-l pe bă, dacă apăsai un pic accelerația și ăsta, era, e și băga în scam de loc pe loc, nici nu stătea la discurs. 300, deci ce? Deci gata, deci... Yeah. Da, bă, că am ajuns și la cartofi, fii atent și fac. 12 lire 50 sacul. Luăm un sac de cartofi. Animă și fain și apa asta, uite. Legume și fructe aici pe All Hit. Hai să luăm cartofi și am tăiat-o. Să zici când dai drum cu Nicoș. No, ce părere aveți despre bolid? Bă, degeaba. Și e nou, frate. Hai că mult astea te... În sfârșit, Hai cum testează și fratele, bă. în sfârșit una cu un ambreiaj bun. Îi, La Neanelu i-ar place la una de asta. 16.000 de mile. Ce zici, băi, i-ar place la Neanelu una de asta? Cui nu i-ar place? Băi, fain. Și e nou. Care? Pentru că câți cai are chiar trage.